Bun găsit, prieteni! Sunt Mihai Spanov cu un video despre o bursă din Australia, sub denumirea XS2, unde la înregistrare se dau 10 monede gratis. Deci asta este o bursă, de ce monetele se poate vândut pe această bursă și de scos bani. Pentru că mulți din voi scriu că participă la diferite monede, adună, dar nu au vândut încă niciodată, deci concret pe această bursă, îndată puteți să le vindeți și să scoateți. Clar că nu faceți milioane pe această bursă, nimic gratis, nu dă așa bani. Dar tehnica și tehnologia cum se face acest lucru, puteți să o studiați, să o aflați pe această bursă, deci concret cu moneta lor. Deci, înregistrarea ce se face după ce s-a apăsat linkul de referral care este sub orice video care eu le creez în descriere, se deschide această pagină unde trebuie de introdus e-mailul nostru și o parolă cu care o să intrăm. Apăsând pe butonul Start, o să apară o informație care ne comunică că pe e-mail este trimis un mesaj de verificare, unde vine o astfel de scrisoare cu un link pe care trebuie de apăsat. După ce am apăsat pe acest link, deja la voi o să fie posibil că altfel o să apară posibilitatea de a intra în cont cu e-mailul care l-am indicat. Da, o să fie altfel că tare, eu cum vreau să vă arăt monetele, acolo o să apară așa ceva. O să apară informația cu condițiile care le acceptați. După ce apăsați pe butonul acest albastru, ca să treceți mai departe, apare altă informație unde ne roagă să introducem un cod de verificare care din nou vine în alt mesaj pe e-mail care l-am indicat. Deci o să vedeți care este următorul pas. Deci aici e moment când trebuie dedus pe e-mail și de apăsat pe linkul acela care l-am apăsat eu. Deci, asta e. Deci, primul care am apăsat eu, scrisoarea, acest link apare anume după mesajul acela care, după ce am apăsat prima și a doua scrisoare, acum a doua fereastră. După ce am apăsat pe linkul acela, aici, pur și simplu, el, dacă nu a venit pe e-mail mesajul, puteți să-l retrimiteți din nou. Deci aici se introduce codul acela care este mai jos, acest cod. Sau dacă apăsat pe acest link, el automat îl introduce și trece la pasul următor, care este legat de verificarea telefonului mobil. Unde introduce telefonul mobil, apăsați pe un buton ca să vină un cod. După ce ați primit mesaj pe telefon în formă de SMS, acolo este un cod care e din 6 simboluri, este litere și cifre. Îl scrieți aici codul cel din 6 și apăsați. După aceea, uitați, vedeți, la mine aici e 0 în balanță. După ce ați apăsat pe trimiterea acelui cod, îndată o să vă apară
banii care puteți să-i primiți în Bitcoin, vânzând acele 10 monete. Deci acum eu intru în cont, ca să vă arăt, la mine este acest lucru. Deci când intrăm în interior, vedeți că la mine este 3710 satoshi pentru 10 monete, dacă vreau cum să le vând. Deci, prin ce este interesantă că această bursă, că dacă ați cumpărat de pildă careva cantitate de monete, până la 1 mai 2019 este garanția că puteți restitui banii înapoi. Adică ați cumpărat de $100, puteți întoarce și $100 înapoi. Acum, unde se face vânzările? În direcția Dashboard și Accounts, în două butoane principale. Deci în Account. Este informația despre monete care le avem. Ce discount avem. Pe noi ne interesează invalid. Este informația. Moneta, cum se numește simbolul. XS2. Cantitatea, am 10 monete. Și prețul la care le pot să le vând. Deci uitați-vă. Referral link-ul se află aici. L-a copiat. Sunt 3 nivele de... din care putem primi bonusuri de la invitați. Deci, dacă am invitat o persoană, el a primit 10 monete, noi primim 2 monete jumate. Dacă el mai invită cineva, primim și din invitații lui 10%, adică îți primește o monetă. Din nivelul 3 avem 5% jumate de monetă. Dacă fac vânzări, respectiv sunt aceste procentaje. Adică vânzări. Se ocupă cu trading-ul. Deci asta e bursă. Oamenii care se ocupă cu cumpărarea, vânzarea monetelor, bursele date, asta se cheamă vânzări. Trading. Acum, intrăm în dashboard. Și aici, uitați-vă, este direcția XS2 token. Și apare cantitatea noastră de monete, unde putem să facem vânzare, dacă dorim. Deci este prețul de vânzare aici, arătat, și prețul de cumpărare. Deci el variază. Mai mulți cumpără. Să nu vând. Deci uitați-vă, când vreți să cumpărați, vă cumpărați cu prețul care vând oamenii. Acum, dacă vreți să vindeți acum repede monetă, deci o vindeți la prețul care sunt gata să o cumpere. Și nu invers. Deci tot timp prețul de vânzare este mai mic decât vreți prețul de cumpărare. Deci aici se primesc așa. E 372 și 500 satoshi. 100 și ceva de satoshi diferență. Deci dacă vreau acum o să le vând monetele 10, eu le vând cu 372 de satoshi monetă. Și dau la... Так, unde... Buy... Send... Și mai departe. Deci când le vând, îmi iau să-mi dai în Bitcoin. Și deja din Bitcoin... Este de primit Bitcoin sau de discos Bitcoin. Deci cam atât ce am vrut să spun, numai bine.